Ok. Salutare și bine v-am găsit la al doilea episod din Survival Games. Eu sunt misteriosul Apon Alfred, un ninja, și eu, și tu prietenul meu. Minecraft. Aoleu, vreau să zic prietenul meu. Ce mai voinic, bă? Ia uite și tu. Ne-am întâlnit, bă. Fuck, n-am prins nimic. Gigi. Gigi mai frone, bă. Am găsit am chestplate, bă. Fuck. Dacă ne întrebați ce Hai la spawn. ăsta Hai la spawn. a murit. Ai murit? Da. Cum pana mea ai murit? Ușor. Dacă ne întrebați ce server e ăsta, este Trebuie să dau acum la târfă. e Johnny Net și o să Că vorbesc cu o fată. Care fată, bă? Hai mă, taci. Hai de capul meu. Mă, dar pe serverul ăsta nu se schimbă itemii. Cum adică? Să se schimbe din chest. Ba da, se schimbă. Dar Unde? Că chesturile alea două sunt mereu goale. Păi le ia aia, uite adminii să le... Da. Oh, la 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 la. Aolo, uite-l pe Doru, uite Ce-am pe vorbit eu cu tine? A? Ce-am vorbit eu cu tine? Că nu vorbesc urât? Van, nu mai vorbește urât. O, bine, nu mai vorbesc. Sunt băiat cu minte, sunt cuțu cu minte. Dacă îmi spui să șez, eu șez. Sunt cuțu cu minte, bă. Mă spawn. Unde când e ăla, mă? Aoleu. Tu ești în alta arenă? Ai intrat în alta? Da. Hai că aici sunt multe chesturi. Pană. Pană de curent. Vă rugăm, reveniți. Bă, nu spune bă că eu nu-l omor pe ăsta. Ce prost, bă! Acum se duce la felul lor. Eu uite știu. M-a dat iar la spawn. Ha? A început Dark Match. Și o să-mi dea unul. Are sabia de diamond. Tu l-ai, doamne! Are chestplate de diamond, are chestplate de diamond, are N-avea chest... cum să nu mă omoare. Unul are chestplate de diamond. Și acesta a fost episodul 2 din Survival Games. Dacă v-a plăcut, un like, un subscribe, o să ne ajutați mult. Bye bye! Bye bye.